Sofia, ce faci, mami? Vorbești cu mami? Stai să-ți fac poză? E serioasă? Că stai să-ți fac poză serioasă? Așa, mama, pozează, mama. Hai, zâmbește acum. Hai, zâmbește că faci mama. Hai, hi, hai. Așa, bravo, bravo. Ce-ai făcut acolo jos? În pătuț. Ce e acolo, mama? Ce e acolo? Ce sale acolo? Aoleu. Cine? Ia zi, tati. Ia strigă-l pe tati. Sănătate. Îl strigi pe tati, mami? Ești iubita mea? Hai, nu mai sări, grațo, gășu. Au! Ce mi-ai ales? Că nu mai ai laptit? De ce ai făcut așa cu laptele, Sofia? Sofia? Alo? Alo? Băi, ce ai făcut așa cu laptele? Vrei lapte? Vrei papa? Vrei papa? Sine? Laptele, l-ai dat pe jos. Ia zi, tati. Ia zi, tati. Dar ce faci? Ești nervosă? Ești nervosă? Aoleu. Ai făcut caca? Sofia, ai făcut caca? Caca? Unde ai tu caca? La fund. Arată lui mama. Unde-i caca? Ține-te. Aoleu. Unde-i caca? Arată-mi mie pe caca-l tău. Unde-i? Ia zi, tati. Zi, tati. Tati, tati, tati. Unde-i tati? Pa? E pa? Zi, vasă, ia zi, papa. Ești cam înfundată nasul, ai răcit? Da. Te duci și cauți pozele cu tati, sunt pe jos aruncate pe aici. Vrei pozele cu tati? Știi tu că sunt aici, nu? Ia. Hai, uite-te pe el. Pe el, adică. Cine e acolo, Sofia? Aoleu, și tușești, ai răcit. Cine e acolo, mamă? Cine? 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 Ai făcut o vază acolo în patul ăla. Sofia, uite-te la mine. Unde-i tati? Unde-i tati? Acolo-i tati? Ia strigă, tati!
Acolo-i tati, mama? Da? Ia strigă, tati! Cum vorbești tu cu tati? Zi, tati? Îi faci gâd-gâd-gâ? Hai, zi, tati. Îmi dai mie aici? Mi-arăți mie? Da, știu, m-am săturat de apă. Zi, tati. Zi, tati. Îi dai un pusi? Ești foarte studioasă. Ești studioasă. Ia zi, Sofia, pa. Ia fă pa. Hai că aici nu-i tati. Zi, pa. Alo. Zi, pa. Zi, papa. Ce faci cu aia? O arunci pe jos? Pune-o la loc, nu mai arunca, mami. Așa, bravo. Bravo. Zi, pa. Fă cu mâna, Sofia. Sofia. Fă pa, pa. Ia cântă la chitară. Nici nu te uiți la chitară. Hai, cântă la chitară. Hai, ia și cântă la ea, mami, ia. Arată-i lui tati cum te joci tu cu chitară. Sofia, arată-i lui tati cum te joci cu chitară. Hai, zi pa. Zi pa.